Fostul baron de Gorj, Nicolae Mischie, nu a fost adus astăzi în sala de judecată și asta pentru că odată cu intrarea în vigoare a noului cod penal, prezența nu mai este obligatorie. După ce au analizat contestația la executare formulată de fostul președinte al Consiliului Județean Gorj, magistrații au respins astăzi acțiunea ca neîntemeiată. Hotărârea poate fi contestată în termen de 3 zile de la comunicare. Nicolae Mischie se află în prezent în penitenciarul Târgu Jiu. Judecătorii de la Înalta Curte de Casație și Justiția României au fost cei care au decis în luna martie a anului trecut ca acesta să facă 4 ani de închisoare pentru luare de mită. Bărbatul a declarat ulterior că este nevinovat și a avertizat că își va căuta dreptatea la CEDO. Voi merge mai departe la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, unde sunt sigur că îmi voi găsi dreptatea. Sper ca Dumnezeu să îmi dea sănătatea de care am nevoie pentru a-mi demonstra nevinovăția. Declar încă o dată că mă consider nevinovat. Reprezint în acest moment, din nefericire, unul dintre cele mai mari abuzuri judiciare din România, a precizat Nicolae Mischie într-un comunicat de presă. Nicolae Mischie a fost cercetat 8 ani pentru luare de mită, infracțiune care ar fi fost comisă în anul 2000, acesta fiind acuzat că și-a renovat mai multe case cu ajutorul firmei afaceristului Clement Mocanu, ajutându-l în schimb să obțină mai multe lucrări în județ. El a fost denunțat în 2004 chiar de afaceristul Clement Mocanu. Pentru că are peste 68 de ani, Mischie ar putea să scape cu executarea doar a unei treimi din pedeapsă și să fie eliberat condiționat după un an și 4 luni.